Numai vă rog frumos să nu vă aninați de denumire. Acestea sunt vătruște cu brânză. Prima dată am pus în bol ingredientele uscate, după care am adăugat maiaua, după care am adăugat laptele și grăsimea, am frământat puțin. Când am văzut că se lipește de mână, am mai adăugat puțin ulei și făină. Aluatul oricum trebuie un pic să se lipească de mână, dar nu trebuie să fie foarte, foarte tare și nici foarte, foarte moale. Iată, uitați-vă cum arată după ce a fost frământat și dospit puțin. Am pregătit și umplutura. Pe o tavă tapetată cu hârtie de copt am pus vatruștile și prin această metodă, apăsând cu un pahar, am făcut loc ca să pun brânza cea mai dulce și delicioasă. Peste 30 de minute am obținut cea mai bună și puhavă vatrușcă din lume. Iar dacă vrei să-i dai un pic mai mult gust, pune niște confit sau dulceață din fructul tău preferat. Pudrează-le și servește-le cu un ceai. Vă urez poftă bună!